În zilele de 8 și 9 iulie, Parohia Latină din Taibe a găzduit întâlnirea Mariapolii a mișcării focolarelor în Țara Sfântă. Acesta este numele celei mai reprezentative întâlniri a mișcării fondată de Chiara Lubich, care încă de la început i-a adunat pentru câteva zile pe cei care doreau să cunoască spiritul și stilul de viață al focolarelor, încurajându-i să trăiască după legea iubirii evanghelice. După 2 ani de pandemie, peste 150 de persoane, adulți și copii, din Betleem, Ierusalim, Gaza, Haifa și Nazaret, precum și din alte locuri din Galileea, au trăit 2 zile de fraternitate și reflexie pe tema Martori ai iubirii. Mărturii, momente de reflexie și de sărbătoare, momente de caritate fraternă. Așa cum a spus cineva când au plecat, viața raiului pe pământ.